Salut și bine v-am găsit la un nou joc horror pe canal. De data asta vom juca Eyes the Horror Game. E vorba despre varianta de mobil, pentru că din ce am înțeles varianta asta are mult mai multe chestii decât varianta de calculator. Așa că nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place și dacă vreți să mai facem și alte jocuri horror pe viitor. Și hai să vedem despre ce e vorba. Și în primul rând putem să alegem aici modul nostru de joc, Endless nu la momentan, dar putem să alegem dificultatea. Voi alege normal. Avem de ales între Mansion și Hospital, două hărți. Și avem să alegem cine va fi monstru. Îl avem pe Charlie, pe Krasu sau pe Good Boy. Nu știu cine e ăsta, dar vom începe cu clasicul momentan și pe aia vom parcurge la următoarele chestii, da? Povestea e că vreau să vorbesc despre break-in, business, nu știu ce. Deci noi cumva am intrat la cineva în casă și trebuie să furăm bănuții, dar problema era că această casă este și bântuită. Bun, vreau să vă mulțumesc în primul rând pentru toate like-urile de la episodul anterior. S-au strâns atât de multe like-uri la episodul ăla cu Slendrina, peste 10.000, așa că, nu știu, hai să vedem dacă reușim să strângem și la asta măcar vreo 7.000 de like-uri, aș aprecia foarte mult. Și să vedem despre ce e vorba. Multă lume mi l-a recomandat pe ăsta, știi? Și am zis, mă, dacă tot e așa de popular, hai să vedem. Deci, în primul rând, ați văzut că sunt niște ochișori pe care îi poți colecta. În momentul în care tu colectezi ochișorii, apeși pe o tastă și poți să vezi prin ochii monstrului. Monstrul, momentan, văd că circulă. Deci, trebuie să mergem mai departe și să avem grijă să nu ne găsească monstru, da? Iar noi, între timp, să facem rost de bănuți. Grijă mare. Să mă uit peste tot să văd pe unde sunt ca niște săculeți, așa. Oleu. Oleu. Cred că e aici, cred că e aici. Pe hartă unde suntem. Noi suntem acolo. Uai, de capul și de zilele mele, dar nu mă așteptam să-mi sară în față din prima. Ok, oameni buni, voi se pare că vă place foarte mult în momentul în care eu mă sperii. Aveți așa o oarecare dorință de asta nebună, ca eu să mă sperii, să fac pe mine direct, știi? Băi, frate, cum mi-a apărut în față. Bine, monstrul ăsta e complet random unde este el, știi? Dar trebuie să încerci să faci jos de cât mai multe, sau cât mai mulți săculeți. Și săculeții sunt la fel random poziționați. Deci nu vor fi poziționați în același loc mereu. Hai că am făcut rost de 3 săculeți până acum. Băi, e mișto jocul, nu zic nu, chiar e mișto. Și trebuie să fac rost și de... Stai să văd unde e. Ok, cred că nu e aproape de noi. Mă gândesc. Ok, am niște ochișori. Hai să iau ochișorii pentru că ochișorii ăștia mă vor ajuta să văd unde este monstrul. Momentan nu cred că e pe lângă noi. Am găsit și o cheie. O fac. E pe lângă noi, cred că. E pe lângă noi. Oh, nu! Da. Sper să nu intre în cameră. Vai, cum face televizorul deja. Frate, ești nebun? Ok, deci noi suntem în camera cu televizorul, da? Frate, sper că e doar pe coridor și nu intră în camere. Vai de viața mea. Frate, jocul ăsta e chiar bine făcut, ești nebun? Ce mișto e făcut? Cred că s-a liniștit. Ok. Suntem în regulă. Văd aici un ochișor, hai să-l luăm. Ok. Totuși în direcția asta avem